Da? În momentul în care a ieșit o scânteie și până la faza pe care ați văzut-o, da, n-au trecut nici 5 minute. Deci el ardea ca o torță. Ele sunt făcute să ardă. Pe noi ne întreabă pe ăștia mai interesanți. Ne întreabă copiii. Sigur, și copiii sunt un pic mai interesanți decât ai voștri. Dar asta e. Aveți cărți și voi la dispoziție. Ne întreabă, să știți, de la vârstele astea. Ăsta câte șanse are să ia foc? Înainte de circul ăsta. Mult înainte. Tati, câte șanse are tramvaiul ăla să ia foc? Și începeam discuțiile. Are 6 șanse din 10. Asta înseamnă că are șanse să ia foc. Ce să-i spun? Bă, n-are nicio șansă să ia foc? Nu, avea o șansă să ia foc, da? Așa sunt toate. Troleibuzele, autobuzele, metrourile, peste tot. Bă, dar orice ține de București. O bancă. Să nu trecem așa foarte ușor peste lucruri. Te așezi, pumă, să duce și aia. Da? Vrei să-ți faci o poză cu o statuie. Cade aia peste tine. Deci aici nu există siguranță că nu interesează pe nimeni. Asta să fie foarte clar. Încă o dovadă în plus, da? Dezinteresului autorității. Bă, în orice. Căile ferate, lamentabile. Spunea la un moment dat cineva, bă, țara asta, zero turism, populația tot mai mică, unde să te duci? Zice, nici nu e o dramă că nu sunt atât de multe drumuri. Bă, zice, da, nici drumuri, nu să n-ai nici căi ferate. Adică asta chiar uluitor. Adică, bă, măcar într-un domeniu să ai ceva. Să fi spus, tată, avem 3-4 linii unde merge trenul cu 200 la oră, un Iași-Constanța. De exemplu, fără oprire. Da? Unul din 3 trenuri mai oprește pe la Galați. Restul nimic. Direct. 2 ceasuri jumătate. De la Iași la Constanța. Am făcut, am făcut. Ăla să vină, să spun altul. Craiova, Baia Mare. De, avem un tren, în 2 ore ajunge. Ok. Poți să spui, știți, am băgat bani, am vrut să modernizăm, să facem ceva din România. N-avem drumuri pe direcția asta, dar privilegiați transportul cu trenul, că e mai economicos. Și ieșiți și mai bine la bani. Bă, dar noi n-avem nici măcar un început de... Spune și asta Nicușor Dan. Sunt anumite zone, da? Te vorbește de niște linii de tramvai. Uite, refacerea liniilor 40 și 55. Pentru aceste linii nu s-a făcut nici măcar documentația tehnică, nici de cum să fie făcute lucrările și suntem practic pe contratimp dacă banii nu sunt cheltuiți până în 2023. Că asta e problema cu banii. Să mai întreabă lumea, bă, tată, dar stai puțin, totuși de ce nu iau banii ăștia sau de ce nu-i valorifică? Pentru că există totuși niște scadențe, există niște condiții. Ei nu sunt dați chiar pe veșnicie. Deci de ce zice? Până în 2023 trebuie dați toți banii înapoi pe tramvaiele care sunt achiziționate până atunci. Dacă nu se face nimic, au pus și ea niște condiții. Pentru modernizarea unor linii. Nu măcar n-au început lucrările, pe aia nu interesează pe nimeni. Dar au alte treburi să facă fiecare zi un pic mai importante decât astea, că de-aia nu încep niciodată. Bă, pronosticul nostru este că nici în următorii 3-4 ani nu se vor apuca de treabă. Bun, publicitate și revenim în direct. Cu care începem să ne obișnuim, nu-i așa? Putea fi prelungită după 15 iunie până la Sfântul așteaptă sau cel puțin până își vinde tătarul toate măștile. Cam același lucru, cam același program. Ama, ce vreți? A ajuns Nelu Tătaru, care, dacă ar fi să-l cităm pe Marcel Ciolacu, președintele interimar al PSD, nu este epidemiolog, n-are de unde să știe cu circulația asta a virusului cum stăm. În principiu nu stăm prea bine. România nu dă semne că lucrurile s-ar ameliora nemaipomenit. Mi se pare ciudat aici. Vestul Europei, virusul aproape că nu mai circulă. Ați văzut, sunt tot felul de studii, de ăsta nu mai e. Da? Nu există semnale cum că virusul ar mai circula și s-ar transmite de la om la om. Adică focarele au fost identificate, s-au luat măsurile necesare, foarte puțină mișcare. La noi circulația virusului încă este reală, nu par să fie deocamdată variații semnificative în sensul bun, dar evident că până când omul nu vinde toate măștile prin farmacia familiei sale, nu se lasă. Spuneam de Marcel Ciolacu, care a zis, domnule, ce vrei să facă tătarul?
domnul epidemiolog. El trebuie să are un stoc de măști și acum trebuie să îl vândă. Dar de ce spune Ciolacu asta? Evident. Evident din acest motiv. El gândește ca un PSD-ist. Și ei ar fi făcut exact așa dacă se putea. Era unul de-a lor acolo, să zicem, era Dragnea. Evident că avea și el o afacere. Fisu, dacă nu. Lăsa mașinile alea de lux și o să vedeți că se ocupa exact cu măști. Cum am putut, Dumnezeule? Cum am putut, Dumnezeule, să avem un ministru al sănătății? Explicați-mi și mie că nu înțeleg. Cum a putut România asta, da, să numească un ministru al sănătății un negustor de măști, bă? Cum este posibil? De ce n-am pus un negustor de ceapă? Unul de știuci? Unul de cobai? Unul de pepeni? Bă, exact a ajuns ministrul sănătății unul care cu asta se ocupa, bă. Și mai spuneți că noi suntem o națiune mândră și deșteaptă și mai nu știu. Cum se poate, bă, de-au numit exact pe unul care asta face cel mai bine? N-are nicio treabă nici cu sănătatea, nici cu criza. El cu măștile, bă, imediat cum a fost criza asta, l-am numit pe unul care asta face. Familia lui face afaceri cu măști. Nu le dă gratis. Face business, bă. Deci, starea de alertă poate să continue pentru că favorizează un membru important al guvernului. Orice guvern din România nu stea să-și frângă mâinile de bucurie Dan Barna sau mai știu eu cine. Și ei, dacă veneau, numeau pe unul care cu asta se ocupa, bă. Există un român priceput la orice, numai că priceput în folosul lui, nu în folosul nostru. Găsea, mă, oricine. Da? Bine, PSD-iștii ar fi avut, vă dați seama ce negoți făceau ăia. Au găsit și ăștia, totuși, cinstiții de liberali. Bă, l-au găsit pe unul impecabil. Și acum, de asta s-ar putea prelungi, așa se spune. Dacă starea de alertă va fi prelungită după 15 iunie, până atunci e clară, ăsta este principalul motiv. Sigur că nu se va spune așa. A vorbit de circulația virusului, dar bă, pentru asta s-a făcut ceva? Nu s-a făcut nimic. Acum, sigur că oamenii ăștia de tip Arafat, am înțeles că e primul, uite aici, o mare înfrângere pentru noi. Noi am dat în nenorocitul ăsta de câte ori am putut, l-am făcut praf și pulbere de câte ori am putut, mă, cu business, cu afacerile. Bă, uite că românul, nemai având în cine să creadă, da? S-a răsturnat căruța cu proști aici. M-am uitat acum pe sondajul de încredere. Cel mai de încredere personaj din România este Raed Arafat. Nici Yasser Arafat nu stătea atât de bine în teritoriile palestiniene înainte să crape. Da? 63% încredere are Arafat. De parcă el ne-a luat de pe frunte virusul tuturor. Da? Clasament dintre ăsta, nu mai vreau să mă uit peste el, încheiat de Victor Ponta pe la 27%. Fabulos, bă! Adică aproape un român din trei crede în Victor Ponta ca într-un sfânt. Da? Dar bă, doamna Raed Arafat, Despescu și Vela, să mă iertați, nu sunt în top, întrucât nu le-a reținut lumea numele. Despescu e impronunțabil și mie mi-a luat o lună jumate. Mă trezeam dimineața ca Florian Pitiș, săracu, îmi puneam creionul ăla în gură, știți că așa ne explica Pitiș, făcea el pe vremuri lecțiile de dicție, eu n-am stat bine niciodată la capitolul ăsta, nu le poți avea chiar pe toate. Și atunci mă trezeam dimineața, îmi băgam creionul ăla chimic al lui Pitiș în gură și spuneam Despescu de 100 de ori. O lună jumate mi-a luat pe ea reținut numele. Da, deci de asta nu-i în top. Vela are nume de fotbalist mexican. L-a confundat probabil lumea. Și în ce caz, când te uitai cu gecile alea pe el, nu-ți venea să-l pui totuși la încredere. Dar asta te făcea la buzunare la cum arăta. În schimb, Arafat îl știe lumea. S-a obișnuit cu el, Arafat a făcut nimic pozitiv în toți anii ăștia. Din potriva, tot decăzut. Dar pentru că nu mai aveau ce să aleagă amărâții de români, l-au pus pe Arafat în topul încrederii. Deci așa stau lucrurile. Dar apropo de această stare de alertă, apropo, odată cu încălzirea, este evidentă, temperatura nu va mai coborî în timpul zilei sub 20 de grade, cel puțin în zona asta, unde virusul încă este în floare, posibilitatea ca acesta să se răspândească de pe obiecte devine quasi nulă. Atenție, totuși ar fi punctul bun. Adică de aici înainte, odată cu venirea verii, virusul se va mai transmite, dar practic esențialmente prin aer. Deci nu de pe obiecte, unde din cauza căldurii
El nu mai stă, nu mai are puterea pe care o avea iarna. Atenție, plasticul, metalul, lemnul, da? Poliesterul, pe ce puneam noi mâna, prostiile astea, nu-i mai dau virusului Mars pe anumite căldurile, ci puțin în zona asta unde suntem noi, o ajunge repede la peste 30 de grade. Asta îi va diminua șansa virusului să mai ajungă activ în organismul persoanelor. Deci, din acest punct de vedere, este posibil ca numărul cazurilor să scadă la un moment dat și o să vedem după aia, că nimeni nu știe. Asta ce spune tătarul sau ce spune Vela sunt așa după ureche. Cum va evolua mai departe această boală? Nimeni nu știe. Da? Va fi o recidivă? Noi mai putem aștepta la toamnă, la ceva? Nimeni nu știe. Astea sunt prostii. Nimeni nu deține adevărul nicăieri în lume. Bâșbâim în continuare, dar mai învățăm și noi din aceste eșecuri repetate câte ceva din când în când. Deci, deocamdată asta ar fi perspectiva pentru perioada care urmează. Nu este epoca în care virusul să colcăie cel mai bine. Dacă va trece virusul cu bine de această perioadă, ca să ducă în pandemic, sunt peste 400.000 de morți. Așa că atunci când puneți un genunchi la pământ, aveți ce să plângeți. Sunt 400.000 de oameni care și-au lăsat leșul în această pandemie și peste 7 milioane de cazuri. Dacă revine nenea ăsta și la toamnă, uite așa-i facem lui Nelu Tătaru. De mâine să